Hai să vedem care e faza cu Adelin MM și hate-ul. Adelin MM este o figură nouă în industria de muzică trap din România, dar care a câștigat mult teren în ultimul timp. Anul 2025 pare să fie anul lui. Are colaborări cu Rava, e invitat la podcasturi, o să participe la festivaluri. În timp ce toate astea sunt semne bune, în paralel a apărut un val de hate pe care nu cred că îl poate controla. Azi o să vă zic care e faza cu Adelin MM. De ce unii oameni nu îl suportă. Schimb de doar de Carpenter și Adelin. De unde a început hate Efectiv. și care sunt piesele copiate de care este acuzat. Am menționat melodiile astea și în piese copiate 8. Mergeți și voi să vă uitați că aveți 17 minute de content. După ce vedeți clipul ăsta aveți link în primul comentariu. Care e faza cu Adelin marți, miercuri? Mie cel Bă, puțin mi se pare destul de greu să Cine a zis? What the fuck? What the fuck? Cine a zis coaie? fii trapper newcomer în 2025. Ascultătorii au devenit foarte sceptici în contextul în care artiștii acum se concentrează Ai pe a zis? scoate Ah, ceva leger. viral, Ok, ok. decât să gândească un material sau un album complex. Asta e și din cauza TikTok-ului, dar o bucată bună de pe o piesă poate boosta imediat cariera cuiva. Însă publicul doar o să se bucure de piesa nouă pe care a găsit-o și nu o să se simtă în vreun fel legat de artist sau să-l respecte. Adelin MM nu a apărut chiar peste noapte. În urmă cu 7 luni, conform YouTube, scotea primul lui videoclip oficial la melodia LSD. Un videoclip mai de buget, filmat cu iPhone-ul într-o parcare cu tovarășii lui. În descriere citim asta: versuri eu, inspirat de Playboi Carti. Mix master tot eu, sunt bun rău. Video gratis. Era evident că inspirația e în zona Playboi Carti și clica lui Opium. Adelin MM, umblând puțin la piciul vocii, cred, și niște mixing, pentru că în urmă cu 2 ani a scos o piesă drill și vocea suna altfel, dar era și mai mic. Ce, mă? A reușit să creeze un sound diferit și asta a atras câțiva oameni la început. Pentru că era nou, nu a fost luat în serios, fiindcă tot ce vedeau era un alt băiat în geacă lucioasă Moncler cântând despre lucruri pe care probabil nu le-a făcut niciodată. Clipurile de Păi da. reacție nu erau întotdeauna pozitive. Stop! Bă, frate, tocmai a zis LSD, deci omul a văzut documentare despre droguri și a zis da, ăsta vreau să fie brandul meu. Trebuie să fac o mențiune, ăla nu e clipul meu, e tot gameplay de Riders Republic, dar nu eu. Cu toate că a primit hate încă de la început, omul a continuat să facă release-uri. Momentul în care lumea a ales să-i acorde mai mult Ce joc e ăsta coaie? Că e tare rău de tot. Că e tare rău. multă atenție a fost când a scos Ovio, care a ajuns virală pentru partea asta. No. Ea era catchy și de data asta a fost luat în serios de o parte din ascultători pentru că a avut susținere din partea lui Rava, Ravizval și 4226. Asocierea cu Rava, mai ales că apărea în videoclipul oficial, i-a dat un plus de credibilitate și nu a fost one time și gata. La 2 luni după Ovio, Adelin MM scotea Self-Wash cu Rava. Lui în mai, încă un collab cu Adelin MM, melodia și Gondai. Stai coaie să Rava deci scotea pe taci canal. cu taci cu MM-ul. Ce joc e ăsta? Mult mai important decât Adelin marți, miercuri. Ai prost, coaie! Bă, coaie! Aha. Și că Little Company, Doamne ferește, coaie. Auzi că ăsta e Little Company, bă, dar CGBT-ul ăsta devine tot mai prost pe zi ce trece, coaie. Bă, pe zi ce trece devine tot mai prost, tot mai retardat. Nu e nici, bă, e retardat mental, coaie. E retardat. Ce joc e ăsta? Check this. Că ce? Că ești având bebeluși cu aie. Auzi ce ăsta alt prost. Și ăsta alt prost, o vorba ce auzi. Lui în mai, încă un collab cu Adelin Da, MM, mai zic melodia nimic. și Gondai. She gon' die, yeah. She gon' die, yeah.
Colaborările astea nu erau întâmplătoare. Adelin a anunțat că Ravizval de la 4226 îl manageriază. La primul concert mai mare al lui Candy Boy și în premieră l-avem și pe Adelin MM aici, Adelin Moneymaker. Ce faceți? Ce să facem foarte bine? Domnul Rava deja... Deci, Adelin, fratele nostru, MM4226, înțelegi? Deci, link up. Adică a intrat în 4226? Low-key, da. E al nostru, frate. Noi suntem ai lui și el e al nostru, ești nebun? Deci nu vine să cred, mai ales că ultima dată când mi-ai zis că nu o să mai intre absolut niciun membru în 4226. Păi da, mă, da, asta e prea talent să nu intre, ești nebun? Pot doar să presupun că Adelin MM cedează niște procente din concerte și din streaming, din momentul în care au bătut palma. De obicei așa funcționează, acum nu știm sigur cum s-au înțeles ei. Nu e ceva nou ca artiștii cu influență din industrie să promoveze nume noi, newcomer. Însă în cazul lui Adelin MM, totul a fost cam grăbit. A fost prea împins într-un timp scurt, peste tot, încât o parte din audiență a considerat că le este băgat forțat în ochi. Din câte am văzut, s-a lansat și teoria că Adelin MM ar fi industry plant. Adelin Moneymaker e un industry plant. Stai, poate am început prea brusc. Poate vă întrebați ce este un industry plant. Nu toți știu cuvântul ăsta, hai că vă spune definiția corectă conform ChatGPT. Termen folosit pentru a descrie un artist care pare că a devenit faimos pe cont propriu, dar care, în realitate, a fost sprijinit în secret. Asta de o casă de discuri sau de oameni influenți din industrie. Deci, obiectiv, chestia asta nu e respectabilă. Orice om normal ar vrea să urce pe cont propriu, să meargă de la 0 să ajungă la 100 pe pielea lui. Chiar dacă tipul de mai devreme avea gameplay cu jocul ăla pe care îl jucam mai de mult, tot nu sunt eu. Singura chestie pe care a înțeles-o greșit Shaul de mai devreme e aia cu susținerea în secret. Promovarea lui a fost pe față. Rava și 4226 l-au susținut vizibil, n-a fost niciun secret. Sunt de acord că susținerea asta și bunul pe care l-a avut din asocierea cu Rava nu sunt tocmai sănătoase, fiindcă ascultătorul o să simtă că nu merită sau că nu a avut o carieră destul de lungă încât să-și demonstreze talentul. În plus, unii s-au simțit justificați să-i dea cu hate atunci când și-a scos albumul Moneymaker și au descoperit că pe melodia Azalea a copiat un flow. Artistul de la care a luat este Nar, n-avea nici 400 de subscriberi. Uitați asemănarea. Și nu era singura. Pe același material, Rava copia un flow tot de la Nar, pe track-ul și Gondai. Un user de pe Și ce poate să le facă cu aia? Nar, săracul nu poate să le facă nimic. TikTok susținea că se cunoaște cu Nar și că l-a întrebat despre situația asta. Ce părere are? Despre cazul cu Nar și Adelin MM. Deci este contul lui Nar. Eu mă știu cu el de ceva timp. Adică dinainte să fie toată zalva asta cu Adelin Moneymaker și așa. Și l-am întrebat, mă, care-i faza? Și mi-a zis că o să-i dea în judecată sau ceva de genul, că se ocupă avocații lui. Na, nu știu, aveți și voi grijă, nu mai furați voi. Cum spuneam, faza asta cu Nar a făcut posibilă adunarea altor comentarii de hate. Deși pentru Adelin MM înseamnă Moneymaker, userii au început să-l ironizeze în comentarii în toate felurile posibile. Adelin Matcha Maker. Matcha Maker e wild, coaie. Micul matematician, nu Micul matematician. Ați văzut, bă, pozele alea vechi? Adelin MM amenință că scoate muzică. Adelin marți-miercuri. Adelin Sandwich Maker. Adelin M&M. Ai stricat piesa. Efectiv. Adelin LL. Nu s-au oprit doar la comentarii. I-au dat leak și la pozele vechi de pe Facebook de când era mai mic, în care era pozat cu diplome. Poate de acolo și gluma cu micul matematician. Sau filmări de când era la canto, pentru că aparent era pasionat de muzică de mic. Cântă și în greacă. Că mie nu-mi place, că mi-e antipatic el, gen, ca persoană, nu știu, nu suport să-l văd. Nu suport să-l văd. Nu-mi place de el, coaie. Bine deloc, deși încă lumea nu a apucat să vadă prea multe din... Nu neapărat din punct de vedere muzical sau din astea, dar nu îmi place de el. Gen. Personalitatea lui Adelin MM, e posibil ca hate-ul să-l afecteze în viața privată. Întrebarea e, merită hate-ul? Eu cred că se exagerează puțin. Mai au puțin și îi dau doxing. E foarte subiectiv. Unii nu îi suportă sound-ul, unii nu îl plac pentru că pare industry plant și alții nu apreciază furăciunea de la Nar. Deocamdată nu a dat vreun răspuns pentru faza cu Nar. E foarte important pentru cariera lui de acum încolo, felul în care o să răspundă oamenilor, ca lumea să-și facă o părere despre caracterul lui. Dar și eu din ce zic aici pare că Adelin MM are numai hateri. Nu e adevărat. Are și foarte mulți susținători. De-aia face numere la piese, dar sunt oameni care nu acceptă succesul care se simte sintetic. Persoanele astea Nu întreabă, frate, cu succesul lui, coaie. Nu mă interesează de succesul lui. Foarte bine că are succes, bravo. Dar mie nu îmi place de el ca persoană. Dacă nu-mi place un fel de muzică, un artist, nu ascult, nu?
N-are rost să stau, să ascult ca să îmi bat pula de el sau ca să mă iau de el. Nu-mi place să ascult, e foarte simplu. Încă nu sunt obișnuite cu Adeline MM și nu vor să asculte sau să aprecieze pe cineva doar pentru că au spus alți artiști mai mari că e șmecher. Episodul 8 din Piese copiate vă așteaptă acum pe canalul celălalt. Link în primul comentariu. Tare video, să ziceți și voi ce părere aveți, dacă credeți că Adeline MM este Industry Plant sau nu. Scrieți acolo în comentarii, vă pup.